Salutare din Croația! Suntem din nou pe feribot, pentru că în vlogul de azi schimbăm locația. După 3 luni pe insula Brač. Acum traversăm dinspre Supetar, spre Split, cu feribotul și din Split o să luăm un autocar până în Bosnia-Herzegovina. Orașul Mostar o să fie prima noastră oprire din Bosnia, dar până acolo ne așteaptă un drum de vreo 5 ore. Da, pentru cine nu a văzut vlogurile anterioare sau a venit acum prima dată pe canalul nostru, noi am stat pe perioada iernii, 3 luni mai exact, pe insula Brač și ne-a plăcut foarte mult. Ba chiar îmi și pare rău că plecăm, pentru că a fost prima dată în 3 ani de când călătorim, când am stat 3 luni în aceeași cazare. Am mai stat în alte părți cam o lună, dar maxim o lună, n-am stat niciodată așa de mult în aceeași cazare și cumva ne-am simțit ca acasă și chiar îmi pare rău că plecăm, dar se și simte așa un entuziasm pentru că mergem într-un loc nou. Și da, mai avem vreo 20 de minute cu feribotul, ajungem în Split și după continuăm. Suntem în autocar spre Mostar. Biletul ne-a costat 20 de euro, plus ca în spațiu balcanic, cum era și în Muntenegru, se mai plătește la șofer o taxă de aproximativ 10 lei. 2 euro am mai dat, care este extra, adică nu apare pe bilet. Deci în momentul în care iei biletul online, trebuie să știi că de multe ori mai plătești o taxă de 1-2 euro la șofer. 5 ore mai târziu suntem în Mostar, direct la cazare, pentru că plouă torențial afară și n-am mai filmat din autogar. Oricum, doar am trecut strada și direct am ajuns la cazare, pentru că blocul e pe partea opusă de autogar. Și acum plouă torențial și n-am mai filmat. Drumul a fost ok, adică și la vamă a fost în regulă, lejer, n-a fost aglomerat. Am coborât la ieșirea din Croația, am dat pașapoartele la scanat, după care la intrarea în Bosnia ne-a luat șoferul toate pașapoartele, le-a dus la ștampilat și ne-a dat înapoi. Și aia a fost tot. Și după am mai mers, cred, vreo 40 de minute și am ajuns în oraș. Și acum să vă arăt ce cazare faină a găsit Lau din nou. E un apartament luat prin Airbnb. Aici e baia. Încep cu baia că e fix la intrare. Și ne-au lăsat aici tot felul de lucruri. Asta e dormitorul. Aici mai e încă o cameră. Și aici e un living care are și bucătărie. Și avem sobă, dar nu avem lemne. Nu e funcțională. Dar nu știu dacă e funcțională, poate e funcțională, dar nu o folosești tu. Ne încălzim cu convector. Văd că au convector în fiecare cameră, electric. Da. Și îl băgăm în priză, setăm temperatura și... Da. Și avem balcon. Avem balcon, da, dar e foarte înnorat și încă plouă, nu? Da, plouă. Mai liniști, da. Peisajul o să-l vedem zilele următoare. Se vede un pic că sunt da, în zonă. E foarte înnorat. Dealuri și munți, da. Da, e și friguț acum. Da. Corecție. Cazarea e de pe Booking, de pe Airbnb. Scuzați-mă. Nu știu, m-am gândit că dacă e genul ăsta de apartament, sigur l-ai găsit pe Airbnb. Era pe Airbnb, doar că era dublu preț sau triplu. Aproape. Ok. Da. Așa faci afaceri bune. Găsești. Da, cauți aceeași cazare dacă găsești pe Booking sau pe Airbnb și vezi unde mai ieftin. Și am plătit cash, pentru că așa
se plătește și am și primit Am plătit cash în euro. în euro, da. Când am avut Când schimbat aveam. și am primit, pentru că aici nu mai este euro, cum era în Croația, și am primit moneda lor, adică marcă convertibilă se numește. Și prescurtarea e KM, KM sau BAM. BAM. Da, deci dacă te uiți la... Deci cum e RON la noi, e BAM. Da, numai pe ea scrie KM, nu scrie BAM. Așa și monedă. Asta e o marcă. Și pe Și spate care e conversia? 1 euro sunt 2 mărci din astea, Ok, aproximativ. deci e simplu de calculat. Da, e 0,50. O marcă e 0,52, cam așa, da? Da, cam acolo e. Da, deci revenim de afară. Sperăm cu vreme mai bună. Gata, am ieșit să explorăm orașul. Astăzi e vreme mai bună. Este câteodată soarele. Probabil m-am îmbrăcat cam gros, dar nu te știi. Și o să mergem pentru început în centrul istoric, în partea veche a orașului, în zona turistică. După care o să ieșim din zona turistică și o să mergem pe străzi așa, printre blocuri, să vedem orașul propriu-zis, în afara zonei turistice, da, pentru că sunt și acolo multe lucruri interesante de văzut și de povestit. Aici începe centrul istoric. Așezarea există din Evul Mediu, doar că s-a dezvoltat foarte mult în timpul dominației otomane, după care a fost parte din Imperiul Habsburgic și după destrămarea Imperiului, a devenit parte din Iugoslavia. Și acum suntem în centrul istoric, practic centrul otoman, care e de pe vremea otomanilor. Asta e zona turistică. Aici sunt toate magazinele cu suveniruri, cafenele, restaurante. În perioada aia erau cam 500 de ateliere aici în centrul istoric. Ateliere cu tot felul de meșteșuguri și astăzi, dacă te plimbi pe aici, pe la magazinele cu suveniruri, găsești tot felul de magazine cu obiecte din astea tradiționale, specific otomane. Și am văzut multe lămpi din astea turcești, tot felul de obiecte din cupru, vase și te simți cumva ca în Turcia, mai ales dacă ai fost în Turcia înainte. Acum suntem la podul vechi otoman faimos, pentru care e așa de popular Mostar din punct de vedere turistic. E din secolul XVI și se numește Stari Most. De la podul ăsta provine numele orașului. Stari Most înseamnă pod vechi și mostari erau paznicii podului, se numeau mostari. Și de aici numele orașului Mostar. Are forma asta arcuită și la vremea respectivă a fost văzut ca o capodoperă. Și pe lângă asta are și pragurile astea de piatră care să te împiedice să aluneci, dar tot trebuie să ai și grijă să nu te împiedici. Și acum e destul de liber față de cum am văzut că e în timpul verii. Vara sunt și competiții de sărituri în apă. Sunt oameni care se antrenează pe platforma aia mai în față, după care vin aici pe pod și fac săritura în râul Neretva. Și asta adună și mai mulți turiști. Ar fi fost fain să vedem acum, doar că e cam frig să se întâmple asta, dar ar fi fost fain să vedem. Și da, probabil au turiști tot timpul anului, nu doar vara. Sunt excursii care se fac de o zi, de la Dubrovnik, de la Split, din Sarajevo și
Atunci sunt momente în zi când se aglomerează destul de mult centrul istoric, dar acum e încă destul de liber. Ce vedem noi azi e o reconstrucție a podului. El a fost distrus în timpul războiului, o să vă povestesc mai multe imediat. Și e o reconstrucție, dar au reușit să recupereze mai multe bucăți de piatră, blocuri de piatră din podul original și l-au reconstruit. Și a fost gata în 2004, dacă rețin bine. Din 2005 e monument UNESCO. De fapt, tot centrul ăsta istoric e inclus în UNESCO. Pe lângă podul principal, Stary Most, mai există un pod mai mic, foarte asemănător. Oare pe aici coborâm? Nu, asta e cafenea. Stai că eu... L-am văzut la distanță și vreau să coborâm pe el. Pe aici, nu? Da. Cum ziceam, e foarte asemănător cu celălalt. Pentru că a fost un prototip pentru Stary Most. Adică l-au construit în 1558, cu 8 ani înainte de podul principal, spre testare, după care au construit Stary Most. Dar și asta e o reconstrucție. E peste un afluent al râului Neretva, deci nu e pe același râu, că ăsta e mult mai îngust, e îndiguit și foarte învolburat. Dar sunt foarte faine râurile în Bosnia, tot timpul au culoarea asta așa albastru turcoaz, sunt foarte limpezi și îmi imaginez că vara e și mai fain peisajul, când e tot înverzit. În toate clădirile astea de pe malul râului sunt unități de cazare. Am tot văzut intrările și mă gândeam cum e să dormi așa pe malul râului, acolo să asculti tot timpul apa aia. Poate că e fain, dar poate că la un moment dat devine și obositor. Da, mai ales în sezon. Și chiar aici, râul peste care trecea podul mic se varsă în râul Neretva. Și acolo în față e Stary Most. Sunt foarte multe rătuște pe râu și un loc așa în care stau oamenii la relaxare. Probabil fac și baie vara aici, cine știe. Zici că e un fel de plajă improvizată. E foarte mare debitul la
afluentul ăsta care se varsă în râul principal, în Neretva, și cred că aici s-a inundat, că acolo jos se văd ceva bănci, cum sunt aici în față. Da, mai era o treaptă, practic. Da. Și acolo în depărtare sunt niște scaune care sunt în apă. Și cred că, uite așa acolo, vezi năzrățuștele, Da, da. e inundat. Și da, probabil că vara e mai mic debitul și e folosită ca și plajă, adică lumea intră aici în apă, că vara când e foarte cald e... Da, e fain și Plăcut mai să te ales ce răcorești. limpede e apa asta. Da. Că și acum, dacă e cumva, nu chiar ieșit rău din matcă, dar are debitul mare, în mod normal ar fi avut așa o culoare mai... Da, tulbure, Da. că te-a dus, doar că multe râuri din astea din Bosnia izvorăsc dintr-un munte din ăla așa, foarte, cu debit foarte mare și nu prea are de unde să adune aluviuni, adică nisip și alte din astea fine care să facă apa tulbure. Și sunt râuri din astea calcaroase, nu? Adică Da, cu da. văi calcaroase și de asta au culoarea asta așa frumoasă. Dacă și copiii dau de mâncare la rățuște, de așa multe. Dar chiar fain locul ăsta. Ce viață pe ele. Am venit să încercăm cafeaua bosniacă, pentru că nu știu exact, dar au ei ceva mod din ăsta tradițional prin care o prepară. Și îți vine așa o farfurioară din asta, o tăviță, posibil de cupru, nu știu sigur, cu un ibric. Aici e zahăr, cuburi de zahăr. Și o cercuță mică La care se deschide, în se care desface. torni tu. Da, nu se desface. Da, nu se desface. Și eu am crezut că iese ăsta de... Ba, iese, Nu uite. iese, da. Da, Așa. uite, asta e din cupru. Da. Așa am văzut acolo. Doar că probabil nu e bine să bei din cupru ceva cald. Cald, da. Da, și de asta îți pune asta aici. Da, cred că îți pui de vreo 2 ori de aici, nu știu. Nu am Probabil. nicio idee ce trebuie să fac, dar bănuiesc că... Pui așa. Nu vreau să-mi pun zahăr pentru Deloc? început, nu știu. Dar vrei să guști? În mod normal beau cu puțină miere sau ceva, dar depinde cât e de amară. De exemplu, aia din Vietnam putem să o beau fără nimic, dar nu știu asta. Hai să vedem prima gură. Poate prea fierbinte. Te bine? Ca o cafea normală. Adică nu ceva, nu mi se pare ceva special. E tare, e bună. Tare? Da, nu e de aia lungă. Aia turcească, de exemplu, mi se pare foarte slabă. Dar Dar asta e ok. Seamănă la stil cu... Seamănă la stil, doar că nu știu dacă o fac pe nisip, cum fac Ah, turcii. nu cred, asta cel puțin sigur nu. Da, nu. Aici nu. Este mai bună lumina la tine. Da? Păi nu. Normal. Cât costă cafeaua? Păi 5 mărci, adică 2 cafele sunt cam... cât vine? 5 euro. 2 cafele, deci 25 de lei. Ok, mai ales că ești aici în zona turistică, Da. în centru. Păi cam așa am văzut, că undeva la 2 euro, 2 euro jumate cafeaua bosniacă. Și mai sunt și din astea americano, cafe italiano, espresso, alea mai ieftine. Da, sunt mai ieftine alea. Da, păi uite, de exemplu, latte macchiato, 4 mărci, și cappuccino 3 mărci, espresso 2,50. Deci 1 euro și un pic. Și bună cafeaua, da, m-am pic amară pentru... Trebuie să pui zahăr. Acum nu-i musai. În Bosnia și Herțegovina trăiesc 3 grupuri etnice. Bosniaci, sârbi și croați. O jumătate din populație sunt
bosniaci și sunt musulmani, 30% sunt sârbi, deci ortodoxi, și undeva la 15% croați, care sunt catolici. Deci 3 grupuri etnice diferite, cu 3 religii diferite și 3 limbi oficiale, sârba, croata și bosniaca. E un stat care cuprinde 2 entități mari, să zic așa, Federația Bosnia și Herțegovina, în care predominant trăiesc bosniacii, dar mai sunt și croați, și Republica Srpska, unde peste 90% sunt sârbi. Orașul Mostar, în care suntem acum, e situat în Federația Bosnia și Herțegovina, în partea sudică a țării. Deci aici trăiesc bosniaci și croați, cam jumătate-jumătate. Cel mai probabil știți despre conflictele care au avut loc aici. Au fost o serie de războaie care s-au derulat pe parcursul mai multor ani și totul a fost destul de recent. Adică ultimul s-a încheiat în 1995, eu atunci mă nășteam, deci acum 31 de ani. Nu vreau să intru foarte mult în detalii despre asta, pentru că au fost niște lupte, războaie foarte sângeroase și pur și simplu nu vreau să intru în detalii, dar nici nu putem să nu vorbim deloc despre asta, pentru că încă sunt foarte multe locuri în oraș care îți amintesc de perioada războiului. Și inevitabil, după ce ieși din zona turistică, tot vezi o clădire găurită de gloanțe sau distrusă și n-ai cum să nu te întrebi ce a fost, de ce, cum. În 1991, Iugoslavia începea să se destrame. Croația își obținea independența și în spațiul actual al Bosniei și Herțegovinei se instaurase așa un naționalism în rândul fiecărui grup etnic. În perioada aia, dinainte de războaie, aici în Mostar trăiau bosniaci croați, dar și sârbi. Și pe de-o parte, croații voiau unirea cu Croația independentă, bosniacii voiau și ei independența și sârbii încercau să nu piardă ce mai rămăsese din Iugoslavia. În 1992 au fost primele lupte inițial între croați și sârbi. Bosniacii s-au alăturat croaților în lupta împotriva sârbilor, dar ulterior, în 1993, a început războiul croato-bosniac. În perioada războiului, orașul a fost împărțit în 2. Râul Neretva era linia frontului și pe malul vestic erau croații și pe malul estic erau bosniacii. Războiul s-a încheiat, cum spuneam, în 95. A fost semnat un tratat, au fost niște negocieri mediate de americani și ce a rămas în urmă a fost un oraș distrus și divizat din punct de vedere etnic și teritorial. Și acum, populația predominantă pe malul vestic al râului sunt croații și pe malul estic sunt bosniacii. Sârbii deja plecaseră din oraș din timpul războiului. Te uiți pe hartă și vezi că pe partea vestică sunt mai multe biserici și pe partea estică mai multe moschei. Și chiar și atunci când am intrat în centrul istoric, nu știu dacă ați sesizat, dar era ora fixă și au început să cânte deodată moscheile și să bată și clopotele. Și nu știu, a fost așa diferit, că n-am mai trăit asta până acum și mi se părea așa. Atunci îți dai seama cu adevărat că ești într-un spațiu din ăsta multicultural și multireligios. Am ieșit din zona turistică, suntem pe un bulevard din ăsta principal. Da, suntem pe malul celălalt al râului. Și acum aici ajungem într-o piață care se numește Piața Spaniolă, pentru că am înțeles că ar fi fost renovată zona asta sau reconstruită cu ajutor din partea guvernului spaniol. Da, eu nu eram pregătită să ajung față în față cu genul ăsta de clădiri. Adică și acum, după 31 de ani, tot ți se ridică așa un pic părul pe tine când te uiți la ele. Da, și asta arată
Nu se vede că ar fi neapărat după război, dar sunt altele care sunt mult mai vizibile că au avut explozii sau glanțe, că aici deja au căzut pereți, nu prea mai au atâtea indicii. Și Sunt clădiri frumoase, restaurate, renovate și lângă câte un bloc din ăsta găurit. Și știam ce-a fost aici, dar pur și simplu nu eram pregătită să văd atâtea clădiri găurite și eu credeam că nu mai sunt atâtea. Încă vezi o grămadă de locuri care îți amintesc inevitabil. Și ei nici nu vor să uite oamenii de perioada războiului. Adică sunt și în centru vechi am văzut pietre pe care scrie Don't Forget. Sunt și multe clădiri pe care le-ar fi lăsat așa intenționat, da, tocmai ca să nu se uite. Da, un fel de simbol al trecutului și să nu... ca oamenii să nu uite și să nu se repete. Da. Clădirea asta frumoasă din față e școala gimnazială din Mostar. Și chiar între clădirile astea distruse. Acum suntem chiar la un bulevard principal din oraș. Mă Da, e un fel de centru mai nou în partea asta, adică nu e centru istoric otoman, e partea croată, cum ar veni, unde erau și în trecut clădiri importante din oraș. Noi ne-am mai plimbat odată cu o zi înainte, pentru că a fost foarte ploios și n-am ieșit cu camera de filmat, dar ne-am plimbat așa prin oraș, puțin cu glugi, și atunci ăla a fost impactul. Da, că era nu era deloc soare și era așa umezeală și... Da, și pur și simplu nu mi-am dat seama unde am ajuns, adică eu ca orice străin care vede poze din Mostar pe internet, vezi centru istoric frumos, podul, căsuțe de piatră, suveniruri, dar nu te aștepți să dai de asta, nu știu, eu nu m-am așteptat. Clădirea din față, înainte de război, a fost clădirea băncii. Dar de când a fost războiul, e cunoscută ca Sniper Tower, turnul lunetiștilor, pentru că a fost folosită ca punct de tragere. Aici suntem într-un parcul care începe din Piața Spaniolă și sunt tot felul de clădiri, unele renovate, dar sunt și genul ăsta de clădiri care sunt absolut complet distruse, adică nu mai a rămas aproape nimic din ele. Deci se văd anumite detalii, cum arăta înainte arhitectura. Da, asta a fost o clădire frumoasă. Da, lângă ea e alta care e renovată și acum e ceva care are legătură centru croat, nu știu exact că este acolo și Uniunii Europene și al Croației. Da, așa perculețul ăsta e destul de drăguț cum e amenajat. Și cum mergem înainte, ajungem în partea asta specific, adică partea croată, unde nu se mai văd clădirile respective din centru vechi cu aspect otoman. Sunt altfel clădirile și simți că, mai ales noi cum am fost în Croația înainte, mi se pare cunoscut peisajul. Da, și de multe ori când treci în partea croată, vezi steagul Croației așa pus pe străzi și... Da, și sunt multe instituții care cumva încă îți păstrează apartenența. Uite, aici la intrarea în parc arată un semn cu ce nu ai voie să intri în parc, printre care inclus și un pistol. Am văzut și la un magazin, la un fel de ABC, mini-market, și arăta ca și în Cambodgia, adică interzis cu... asta mă gândeam acum, unde am mai văzut? În Cambodgia? Da, Cambodgia. Și zicea interzis cu pistol. Semn că, nu știu, poate mai sunt care au voie să poarte pistol sau le folosesc așa, adică le dețin fără forme legale. Dar în alte părți n-am văzut. În Muntenegru sau în Croația nu am văzut semnul ăsta niciunde. Așa, din punct de vedere al siguranței, nu mi se pare că te simți
Nu. E un oraș turistic, adică... Da, dar sunt acolo semne, sau cum să zic, care te atenționează la hoții de buzunare. Da, s-a mai văzut în locurile astea, în stații de autobuze, în zonele turistice și acolo în Piața Spaniolă, în fața școlii gimnaziale, mai erau în locurile astea unde de obicei se adună oameni. Da. Deci, nu. Înseamnă că se mai întâmplă lucruri de genul ăsta și trebuie să fii atent. Acum noi n-am simțit chestia asta așa pentru că era foarte lejer, adică nu era multă lume. Da, nu e aglomerat și oricum avem grijă peste tot, că nu se știe niciodată, poate să fie și cea mai sigură țară și tot să se întâmple. Dar nu te îmbulzea nimeni, adică în sensul că nu stătea la înghesuială. Așa când te bagi pe străduțe printre blocuri, arată cam ca și la noi, adică blocurile sunt foarte asemănătoare cu... Da, peisajul urban e asemănător. Da. Dar am găsit un cartier unde sunt pictate toate blocurile și arată foarte bine. Chiar îți schimbă așa peisajul. Doar că mai să găsești și da, deci blocul ăsta când l-am văzut ieri am rămas șocată, deci încă, nu știu dacă vedeți, dar încă mai locuiește cineva acolo la etaj. Deși scara a fost explodată sau ceva, că nu știu pe unde mai intră. În spate, nu cred că pe aici. Deci oamenii încă mai locuiesc în... Da, nu asta, dar se vede cât de mult s-a tras, adică cât de multe urme de glanțe și de astea. Ciorăit, efectiv. Găurete, Schweizer. Aici nu a fost cu bombă, că dacă era bombă... Nu mai avea acoperiș. Da, era distrus complet. Că multe clădiri din zona istorică, partea otomană, așa au fost distruse, adică nu s-a distrus clădirea pereții, s-a distrus acoperișul. Da. Și atunci, acoperișul căzând, mulți ani au rămas așa și au rămas doar pereții care sunt în picioare și în zi de azi, dar cu riscul de a se prăbuși. Pe cea mai afectată zonă e aproape de râu, că a fost linia frontului. Păi aici nu e departe de râu, aici sunt doar Da, păi asta zic. 100 de metri de râu. Și lângă e un bloc renovat, cu un balcon frumos aranjat. Da, deci asta vă zic că eu nu m-am așteptat să văd așa ceva. Chiar dacă știam ce-a fost aici, dar pur și simplu, nu știu, până nu vezi cu ochii tăi. Da. Asta schimbă mult aici, picturile astea pe blocuri și îți dai seama cum omul distruge, dar omul și repară, știi? Da, vezi, cartierul aici arată bine, că nu dă senzația că alte clădiri sunt distruse sau părăsite. Blocurile astea chiar sunt renovate. Vezi, asta zic, că nu o să înțelegi niciodată un oraș dacă mergi doar în zona turistică. Da, pentru că de multe ori când vezi imagini sau descrieri sau postări pe internet, ai impresia că Mostar e un oraș, nu știu cum să zic, atât de atractiv și turistic și îți dau așa o senzație de relaxare, doar că foarte multă lume ajunge acolo în centru și chiar dacă poate știe puțin istorie, că a fost bombardat podul și asta, cumva uită de partea de trecutul ăsta și vede doar peisajul istoric, peisajul ăla de acolo din centru cu podul, clădirile alea din piatră și rămâne acolo și partea de, nu știu cum să zic, lecție pe care exact. Așa nu o știe sau se omite, adică nu știu dacă din motive de, dacă prefer să nu știi și să zici că uite și clădirea asta aici, vezi, lângă. Dar 100 de metri mai departe și se vede cum, pe lângă faptul că e dărâmată și așa, nu mai are acoperiș deloc. Da. Și se vede cum e ciuruită de glanțe. Da, și asta zic, că sunt foarte multe în oraș. Și sunt așa, aproape de centru, pentru că dacă râul a fost linia frontului, centrul a fost distrus. Acolo, în partea istorică, s-a reconstruit foarte mult. Și mai sunt și clădiri de genul ăsta, care de cu gândul la trecutul comunist sau... Da. Asta a fost un hotel, dacă am văzut de pe partea cealaltă. Și probabil că e cam abandonat sau nu s-a mai vestit în el nimic, așa arată destul de
de trist așa în peisajul ăsta. Așa în mare, orașul e interesant, are și partea asta de cultură și de mix între diferite etnii, are un trecut bogat și pe alocuri foarte trist, dar se simte cumva că nu e doar un oraș turistic și se simte așa un pic încărcătura asta. Așa ca oraș, ca și aspect urban, nu pot să zic că e foarte atractiv, Da. dar compensează cu peisajul din jur, care e foarte interesant, cu munți, cu dealuri și Râurile. râurile, da. Și asta să încercăm în viitorul vlog să urcăm puțin în partea de sus, să vedem orașul de sus, poate chiar și împrejurimile dacă e senin. Și să arătăm și partea asta a naturii din jurul orașului. Încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre, pentru că de fiecare dată ne bucurăm să schimbăm impresii în comentarii. Întrebări dacă vreți și ne revedem în vlogul următor.